Care e, ce culoare? Aia gri, mică. Da, uite aia. Aia da, dar are niște furcheți. Are. Stai să mă uit ce furcheți are alții. Justo. Cu aia cum am realizat, ești prost? Justo face și sus și pufuleți. Ești prost, mă. Ce? Nu că tu ești aici. Nu, Edi. Nu. N-ai de cafeu, mamă, dar cafeul e ia. Da, pula. Aia furchet tot cu văsle. N-avem cum să văslim fără furcheți. Ia. De poze complicat. Așa, fiecare Aia de genul poți să iei. văslesc doi, știi, fiecare cu o vâslă și dăm așa, știi, cum zic. Nu merge așa, nu. Nu, hai să mergem cu aia lui, dă-o pula mea. Hai. E, merg ca Lujic, ești bun, hai. Cu aia nu merge să iei furcheții. Nu, că e prins aia, vezi, are vâsle direct prinse în ea. Și cum, de ce mergem cu lui? Alo? Bă! Nu mai are foc. Oh, dăm foc. E acolo, Mirene, să dea. Dă-mi un pula mea. Mi-e foame. Și fac ca și măcar să-mi vezi cu cașcavalul. Că mulține ăla de foame. Trebuie să mă ură 15 de la casă. Alo? Bă, de la apă, te auzi și tu. Alo? Bă, mă auzi? Nu, că nu are căștile. Am obosit deja, nu mai pot. Îți face bine asta în furchet. Furchete. Furchete la chete. Na, că nu răspunde Răzvan, e pe gașca, dar nu. Hai să nu tăm în larg. Las. Prea creativ. Ce are? Eu mă duc. Te-au dat apa, te-ai dus. Mă iau, mă duc, jur. Tu și colchi am dat. Hai să mergem la lume acolo, tu. Nu. Merem cu Lujic, barcă. Are motor? Păi nici asta n-are motor în pula mea. A cui? Care e barca lui Zici? Asta. Alo? Aia gri? Alo, mă auzi? Păi să-ți bagă asta în cură. Auzi cum arde țigara. M-a futus flex-ul, mătii, că făceam o nasă mâră aici. Auzi acum. Futus morți, măi. Nu se aude. Bă, duminica când a fost cu ăștia, îi punea aici. Ăsta e de la cabană, punea la boxă blană. Pune de la mașină. Da. Să-ți arăt că mă duc în căutare de sirene. Da. Zic că te iubește. Mihai, ăla cu care o văd. Pop Angelo, da. Da. Ai nimerit-o. Nu-i Mihai Pop Păi Angelo. cui spui? Oh. Bine. Ce net? Aia de sus sau aia de jos? Ambele. Aia de sus e Oliver Novac, unul cu o mare, cred. Și aia de jos, nu știu. Zi-lu tata că el are. Și ce? Nu poate să trimite 2 screen-sheet-uri? Ha? Nu știu. Nu știu. Nici n-am ajuns. Acum am ajuns. Ceau. Te morți, mă, te măști pufuleții. Mai îns. Te duci în căutare de sire. Mi-i sete acum. Ai apă în față. În stânga. Ia aici. Apă de izvor. Las. Hai mă, hai cu aia și să mergem. O să vină asta. Să vină și De ce face? Pregătește mici. Dă-ți o cum mă scroc și ea, dă-mi picioare. Crocs. Dai dreptul, boss. Știu. Dă-mi și pe ăla. Da, dă-mi riderii. Hai mă că m-ai călcat în pula mea. Schem. Păi mi-am făcut poze la motor, știi?
Mă auzi? Eu? Da. Da. Și eu fost și Luiza la mine. Eram cu rare. Unde la tine? Acasă. Păi? Și mă plictiseam, că a fost cu masa dentist. Și eram cu ea și cu rare. Și îmi zicea tata. Trebuia să pune și pe fata asta pe motor, imediat îl vindeai. Și mai ston, și mai bine. Am omorât o furnică. A? Am omorât o furnică. Eu sunt capitanul șmecherul și am pula de 1 metru și o să vă fup pe toți. Mai nu niciuna. Ce? Mai nu niciuna. Aha. A venit cu călacul ăla. Eu cred că cu ăla mergem. Ne punem până de la braț. Nu ai găsit până. I-ai găsit? O luezi, bă, pe jos. Hai ne cărăm cu aia. Bă, există altă baracă? Dar nu era. Nu era. A făcut tabrit, băieți. Suntem în Minecraft. Ai scos apa din ea? Da. Ei n-au scos-o toată, dar n-am spălat și măzga că a zis că, că am găsit că nu mai vii. Și ne-a fost greu să o împingem până în apă să o spălăm. Spală tu. Cioba. Ce ciobană-i, bă. Cine? Da. O, dracu. Dai că mere și așa. De fapt o spălam direct în larg. Ne răsturnăm un pic, dar mergi. Ce, nu mai poți nici de la astea? Nu mi sete de mor. Nu mai pot nici. Vezi apa? Putea să iau o sticlă de apă. Nu ne trebuie. Când mă Mirinda! Mirinda! Ha? Mirinda! Nu te ia dacă vrei apa. Nu-mi trebuie. Am ăsta o mustică de apă. Vii cu mine, du-te. Edi. Hai mă, mere să luați apa. Haide. Stai că nu știu care. Îi una în frigider. Edi. Da. Cu croc și mie te duci. Da. Facem test așa. Deci merem să luăm apă. Frumos, elegant decât. Hai să-l închid că